Doamne ajută, bun regăsit la o nouă ediție a emisiunii Depresat Presa, vă spune Părintele Eugen Tănăsescu aici la Radio Dobrogea pe 99.7 FM în Constanța și împrejurimi. Ne auziți, ne vedeți și pe internet, pe paginile de Facebook, care ori mai fi ele, punem emisiunea și pe site-ul radiodobrogea.ro. La mulți și binecuvântați an tuturor, zicem, pentru că am început un nou an, 2020. 20-20, uite o simetrie. Mă rog, acum că unii spun mai glumeți tot felul de lucruri despre această simetrie, nu ne băgăm noi, dar vreau să încep cu o remarcă, pentru că este cazul să o facem. De când numărăm 2020 de ani? Să nu uităm niciodată de ce numărăm anii. Anii numărăm de la ce oare? 2020 de ani. Și ideea a aparținut unui sfânt de al nostru, dobrogean, Sfântul Dionisie Exigul, care a ajuns în cancelariile papale de la Roma în vremea când biserica era una, unită, da? Era biserica ortodoxă, cum ar veni, biserica cea una, biserica lui Hristos, era și la Roma și Sfântul Dionisie Exigu a avut această idee și a zis, păi de ce să numărăm noi anii de la întemeierea Romei? Cine-i Roma până la urmă? Sigur, Roma era marea cetate, imperiu, lumina lumii, cum venea, ea în partea asta de lume, așa, și Sfântul Dionisie a zis, dar nu-i corect. Mai bine numărăm anii de la Hristos, dacă toți suntem creștini. Nu este Hristos începutul și sfârșitul? Nu este Hristos esența vieții noastre? Să-i numărăm de la nașterea lui Hristos. Și a făcut el tot felul de calcule. Mă rog, există teoria că ar fi ceva erori în stabilirea cronologiei de 3-4 ani. Asta mai contează mai puțin. Până la urmă, numărul e o convenție, știi? Că sunt mai mult sau mai puțin la scara veșniciei pe care o ocupă Hristos și 3 ani. Adică, bun, suntem oficial în anul 2020 de la nașterea lui Hristos, să nu uităm niciodată treaba asta. Pentru că, vezi, la nivel planetar se întâmplă treaba asta și e o șansă pentru mulți, mai ales pentru cei care nu-L cunosc pe Hristos, să înceapă să-L cunoască. Dom'le, dacă până și anii îi numărăm de la Hristos, acum sper să nu fie vreun... Deși sunt tot felul de mișcări de astea progresiste, seculariste, ateiste și mai știu eu cum, care l-ar vrea pe Dumnezeu scos din istorie, dar dacă le-ar veni ideea să schimbe cronologia creștină, mă întreb cu ce ar înlocui-o. Da, să numărăm anii de la ce? De la întemeierea Americii? Că văd că suntem așa, cu America într-o mare, mare prietenie, deci suntem de la ce ar trebui să numărăm ani. Bine, ideea este că de la ce numeri anii, cum zice Hristos, unde este comoara ta, acolo este și inima ta. Da? Deci comoara noastră a creștinilor care este? Este Hristos. Și pentru că avem comoară pe Hristos, uite, Patriarhia Română a hotărât ca anul acesta să fie un an omagial și un an comemorativ în același timp, pentru că anii trebuie puși sub anumite semnificații, așa, ca să ne mai aducem aminte de una de alta, nu că n-ar conta toate celelalte. Dar e bine din când în când să ne aducem aminte. La Catedrala Patriarhală, la începutul anului, a fost proclamat anul omagial și comemorativ 2020. Cum este acest an? Păi este an omagial al pastorației părinților și copiilor. Contează foarte mult pastorația astăzi, în familie, și anul comemorativ al filantropilor ortodoxi români. Momentul a fost precedat de Sfânta Liturghie, oficiată de Patriarhul nostru, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, și după slujba de Tedeum, oficiată de Preasfințitul Părinte Timotei Prahoveanu, episcopul vicar patriarhal Varlam Ploieșteanu, care este și secretarul Sfântului Sinod, a citit actul de proclamare. Actul de proclamare este foarte important să-l vedeți, este pe Bazilica. Îl citiți în variantă integrală pe Bazilica.
Și poate găsim ceva și de motivație. Părintele Patriarh Daniel a explicat aceste motivații. Familia creștină trăiește într-o lume confuză din punct de vedere spiritual și atunci proclamarea anului 2020 ca anul magial al pastorației părinților și copiilor urmărește evidențierea reperilor biblice și patristice privitoare la pastorația părinților și copiilor, precum și sublinierea rolului educației creștine în societatea contemporană. Înțeleg că a fost pictată și o icoană reprezentativă, care este icoana Sfinților Părinți Ioachim și Ana și a fiicei lor Fecioara Maria. Iar în privința familiei, în societatea contemporană, familia creștină trăiește într-o lume confuză din punct de vedere spiritual, fiind confruntat adeseori cu multiple provocări și crize, precum sărăcia, migrația, șomajul, alcoolismul, drogurile, depresia, divorțul și nesiguranța zilei de mâine. Ca soluție la această criză, Părintele Patriarh a îndemnat la afirmarea cu tărie a sfințeniei căsătoriei, solidarității în familie și între familii, demnității, maternității, paternității, filiații și fraternității ca daruri al iubirii lui Dumnezeu. În ceea ce privește anul comemorativ al filantropilor, individualismul materialist își face tot mai mult simțită prezența, prin urmare, proiectul acestui an comemorativ al filantropilor ortodoși români are ca scop identificarea și promovarea exemplului celor care de-a lungul timpului au susținut spiritual și material activitatea social-filantropică a Bisericii Ortodoxe Române, precum și evidențiarea rolului filantropiei creștine astăzi ca lucrarea pastoral-misionară a Bisericii. Foarte interesant, vreau să fac o paranteză. Vedeți, Părintele Patriarh spune de susținerea spirituală și materială. Mi-a atras atenția acest lucru și este corect pus așa. Mulți ar fi tentați să creadă că mai întâi contează filantropia materială, ajutorarea materială. Nu, greșit. Toată lumea cunoaște povestea aia cu peștele și undița. Știi că, vine din cultura chineză, domnule, o poveste, zice, a venit unul flămând la mine și mi-a cerut un pește și să mănânce. Și eu, în loc de pește, i-am dat o undiță și l-a învățat să-și prindă peștele necesar. Wow! Și toată lumea zice, boi, frate, ce minune, ce descoperire! Păi, despre asta este vorba. Luminează-l mai întâi spiritual pe om și apoi vine și materia. Crizele materiale au ca sursă crizele spirituale. De aceea este mult mai importantă filantropia spirituală și apoi cea materială. Mi-a plăcut foarte mult această subliniere a Părintelui Patriarh, care a identificat corect ordinea. De fapt, nici n-avea cum să facă altfel, pentru că este Patriarhul unei biserici care se ocupă cu adevărul cu amare. Da? Asta este ordinea corectă. Mai întâi spiritul și dacă sufletul este bine așezat, și faptele vor fi bine așezate. Dacă nu, totul este haos. Da? Uite, zice preafericitul, temeiul filantropiei creștine este evocat de Sfânta Evanghelie și Sfânta Tradiție, care subliniază importanța legăturii dintre viața spirituală și activitatea socială a omului, dintre rugăciune și acțiune, dintre evlavie și dărnicie, dintre liturghie și filantropie. Asta este foarte important. Dar de aici să nu cândem într-o extremă, pe care am mai văzut-o și văd că o susțin unii așa cu iz neortodox, și anume, păi domnule, dacă e așa, biserica să facă filantropie, se ocupe de săraci. Corect, biserica se ocupă de săraci, an de an, pentru gurile rele se dau mai mult rapoartele alea, că nu ține biserica neapărat nevoia să se laude cu ce a făcut. Da, sunt unii care întreabă, domnule, dar ce a făcut biserica? Și atunci îi lămurim ce a făcut biserica, nu-i problemă treaba asta. Dar ideea este alta, să nu cădem în capcana asta de a crede că biserica numai de sărași trebuie să se ocupe. Încă o dată, mă bucur foarte mult de sublinierea Părintelui Patriarh, biserica mai întâi se ocupă de latura spirituală. Biserica mai întâi așează corect Duhul în om, că după aia, dacă Duhul este așezat corect, funcționează și materia cum trebuie.
grija de săraci vine dintr-o înțelegere corectă a iubirii. Dumnezeu iubire. Iubirea de aproapele, care sigur conține și latura filantropică, dar este foarte important că unii, știi, practică șmecherie asta. Doamne, lasă biserica să se ocupe de săraci, cu învățătura și cu adevărul mai vedem noi. Păi nu, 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 nu. Chiar asta este. Biserica mai întâi te învață corect și din învățătura corectă este filantropia. Nu pasați săracii la biserică pe care voi îi produceți de altfel cu sistemul vostru economic strâmb așezat. O să vedem imediat. Nu-i pasa săracii la biserică și pe aia zice, hai, dar lăsați-ne cu învățăturile, că știm noi mai bine. Păi nu, nu merge așa. Asta e pericolul, știi? Că unii de milă de silă trebuie să recunoască rolul bisericii, dar încearcă așa să o marginalizeze, să o dea într-o parte, să zică, da, domne, ești biserica importantă, să vadă de săraci. Lasă că cu învățătura ne ocupăm noi, învățăm noi lumea ce e aia, drepturile omului, la la bla bla, stai, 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 puțin că nu-i chiar așa. Nu e chiar așa cum crezi tu. Bun, deci avem un an omagial și un an comemorativ care vorbește despre familie și filantropie în concluzie și e bine să ținem cont de treaba asta. Mergem mai departe în emisiune, urmează o știre foarte importantă. O știre foarte importantă care a venit ieri și anume decanul Facultății de Teologie din Constanța, părintele Bogdan Moise, sau Moise Bogdan, a fost achitat definitiv de acuzele aduse de către DNA Constanța. DNA Constanța l-a acuzat pe părintele de nu știu ce complicitate, la fals, nu contează, l-a acuzat de ceva, de acte de corupție, că asta, cu asta se ocupă DNA-ul, identifică corupția. Bun, părintele a fost acuzat, procese după procese, tribunalul l-a achitat, DNA-ul a zis, noi bine, facem apel, că așa e acum în justiție, se poate să faci apel sau recurs, s-a mers la apel, la curtea de apel, că de-aia se cheamă curte de apel, curtea de apel a respins apelul DNA și a zis că e bine ce a zis tribunalul și părintele, deci, rămâne achitat, adică, pe românește, n-a făcut nicio faptă de corupție așa cum era acuzat de DNA. Bun, și acum, bine, întrebarea, mulți pun această întrebare, că e o temă de discuție. Dom'le, statul te acuză. Că DNA-ul ce este? DNA-ul este o echipă de procurori ai statului care, în mod normal și firesc, caută să limiteze răul în societate. Da? DNA-ul având în atribuții în chestiunea cu corupția. Bun. Și vede procurorul niște probe, face un dosar, procurorul decide dacă merge sau nu în instanță. Nu știu care e treaba internă, că nu sunt de specialitate, dar într-un final dosarul ăla alcătuit de procurori fie este închis, adică procurorii spun, băi, avem noi aici niște hârtii, dar nu avem probe suficiente, nu putem să-l trimitem pe om în judecată să fie judecat. Că, atenție, trimiterea în judecată a unui dosar nu înseamnă că omul deja e vinovat. Este doar un om care se prezumă a fi nevinovat și este trimis către o putere a statului, cea judecătorească, care să-l judece, domnule. După cum era pe vremea lui Moise, știi că puterea judecătorească vine din Biblie vine, din rânduială, de la Ietro, socrul lui Moise, care Moise era profetul lui Dumnezeu și pentru că era omul lui Dumnezeu, tot veneau oamenii la el cu, hai, fă-ne în parte nedreptatea, știi cum a venit și la Hristos. Și Ietro i-a zis, ce-ți bați tu capul cu treaba asta, că rostul tău e altul, tu ești profet, ia alege tu niște oameni drepți, cinstiți, onorabili, cum ar veni, și pune-i să judece conform legii, da? Că exista o lege și atunci, să judece conform legii nemulțumirile dintre oameni. Și a apărut puterea judecătorească, de care Hristos zice, nu m-a pus pe mine, cine m-a pus pe mine judecător între tine și fratele tău? Aici Hristos face apel la rațiune. Avem suficientă rațiune ca să judecăm singuri. Nu trebuie să mergem până la Dumnezeu cu judecata. Judecata lui Dumnezeu e de altă natură. Bun. Și DNA-ul mă întorc, după ce face dosarul, decide dacă îl trimite sau nu în judecată, ca omul să fie judecat, să stabilească ce și cum. Mulți au întrebat și au zis, domne, păi stai puțin, omul a fost acuzat
de către stat, prin DNA, că ar fi făcut nu știu ce fapte de corupție, judecătorii l-au găsit nevinovat. Păi cu onoarea lui cum rămâne? La prima vedere, tin să dai crezare acestui lucru. Dar nu statul este cel care, de fapt, pătează onoarea. Statul acuză, dar păstrează prezumția de nevinovăție. Până nu e o decizie, nu pățește nimic omul respectiv. El e liber, se bucură de toate. E judecat, într-adevăr, dar e liber. Balamucul fac alții. Cei din jur, care neînțelegând procesul legislativ, da, sigur, păreri despre justiție are toată lumea, neînțelegând cum e procesul legislativ, ei cred că deja e și vinovat omul trimis în judecată. Ori omul trimis în judecată nu e vinovat până când nu zice o instanță. E vinovat sau nu e vinovat. Așadar, onoarea... Sigur, există o situație în care te întrebi. Dom'le, dar dacă procurorul, să zicem, are un ochi rău și fabrică un dosar? Despre asta este discuția până la urmă. Dacă există dosare fabricate, cum pedepsești intenția celui care fabrică dosare și târie omul prin tribunale, îi mănâncă zilele și nopțile, să frământ omul ăla, poate are și prejudiciu, că, de exemplu, dacă ai funcții de conducere în aparatul bugetar și ești acuzat, asta n-am înțeles-o, dacă este prezumția de nevinovăție, de ce trebuie să fii suspendat dintr-o funcție câtă vreme e judecat? Asta n-am înțeles-o, mi se pare o greșeală. Dom'le, dacă există prezumția de nevinovăție, de ce să-l suspensi pe om? Că după aia dacă e găsit nevinovat, sigur, are posibilitatea să se întoarcă, să ceară daune, zice legea. Dom'le, dacă ai fost păgubit, urmarea procesului, a ceea ce ți-a făcut statul, că te-a acuzat, da? Dacă ai fost păgubit, poți să te întorci în instanță să-ți ceri pagubele, nu știu, salariul de recuperat. Dar vă spun eu, frământătura sufletească, balamucul chiar și de imagine, wow, presa, wow, dar ce a fost când apare un preot în instanță, zici că ia foc țara. Acum, mă rog, după ce s-a achitat, profesioniștii din presă, oamenii onești, au relatat știrea. Aia care n-au vrut, n-au relatat-o, sau au relatat-o așa, da, mai vedem. Păi nu, că zice instanța, că fapta, zice în hotărârea, în cazul părintelui Moise, zice că fapta n-a fost... cum era formularea aia? N-a fost săvârșită în forma prevăzută de lege. Adică s-ar înțelege că a existat o faptă, dar n-a avut forma... Dom'le, deci dacă n-a avut forma legii ca omul să fie vinovat, despre ce vorbim? Adică zdeștea filozofiei firului de iarbă care o sucesc și o învârtesc ca să pară că nu, dom'le, el tot e vinovat. Băi, statul a zis că e nevinovat, ce-o mai suciți? Adică statul zice că e nevinovat și tu vii zici, da, e nevinovat, dar nu, stai că nu e chiar așa. Dacă statul zice că e nevinovat, în fine, da, nu toți avem prieteni, hai să fim serioși. Până la urmă nici Hristos n-a avut numai prieteni. Din potrivă, dar noi știm creștinii cum să ne purtăm crucea, nu asta e problema. Problema este că te miră confuzia din jur. Wow, și când e vorba de confuzie, te gândești că democrația e în pericol. Cel mai mare pericol al democrației, dragii mei, că se tot vorbește democrație, este libertatea prost înțeleasă, la care dacă mai adaug și confuzia, adică lasă-mă că știm noi mai bine, gen aia, dacă votezi la referendum, iese Dragnea din pușcărie, sau cum era, ceva de genul ăsta. Păi cum să faci așa confuzii? Cum să faci așa confuzii? Deci cel mai mare pericol al societății este confuzia. Că în democrație oamenii își exprimă votul funcție de convingeri. Dar dacă convingerile sunt confuze? Bine, acum părintele Moise va ști să-și ducă crucea bucuriei după ce a avut o cruce. Vă dați seama, nu e ușor să fie. Eu nu doresc, nu e o vorbă creștinească ce spun acum, dar fac și eu ca Sfântul Pavel, înțelegeți-mă lumește, da? Vorbesc ca un nebun. Eu doresc tuturor celor care sar repede cu gura când aud, nu contează că cineva e în tribunal și zic, ha, uite, hoțul, nu știu ce, mai doresc să fie și el trăit în tribunal, să vadă și el cum e. Dar înțelegeți vorba asta a mea în sens nebunesc. Creștinește nu doresc nimănui, e de evitat. Dacă e nevoie, neapărăm sigur la tribunal. Dar ăstora care au atâta ură în ei și zic, bă, uite, vezi, îl judecă tribunalul, da, și dacă îl judecă ce? Înseamnă că e deja vinovat?
Dar astfel l-aș dori și eu să treacă printr-un proces, să vadă și ei cum e să fie acuzat pe nedrept. Că în cazul ăsta, părintele Moise a fost acuzat pe nedrept. Adică instanța a văzut clar că nu e nicio faptă de corupție, așa cum prevede legea. Că e, sunt șmecherii ăștia care spun, lasă, doble, că a existat ceva acolo, dar zice că nu e în forma prevăzută de lege. Păi, despre asta vorbim. A greșit față de lege sau nu? Ce vorbim dacă a greșit părintele Moise față de Dumnezeu sau față de extraterestri? Despre ce vorbiți, de fapt? Dar, în fine, repet, confuzia e multă în spațiu public, nu-i problemă. Și acum și confuzia are acces la internet, ce să-i faci? Dar, dincolo de asta, revin la ideea anterioară. Și anume, părintele Moise va ști să-și ducă și crucea bucuriei și crucea suferințelor. Nu despre asta este problema. Problema este balamucul din jur. Problema este viteza cu care ne aruncăm asupra unui om ca și cum ar fi vinovat când el nu e vinovat de nimic. Și de asta zic, într-un cuvânt nebunesc, înțelegeți bine duhul în care vorbesc, ăstora care țipă imediat, vai, e vinovat, infractorul, când de fapt el e inculpat, ăștia nici nu știu deosebirea dintre inculpat și infractor, da? Vorbesc și ei ca să se afle în treabă, le-aș dori să fie și ei o țâră acuzați, pe nedrept, sigur, să vadă și ei cum e. Ca să se lămurească. Se pare că sunt unii căra, domnule, dacă nu le oferă viața, lecțiile necesare de viață, domnule, nu înțeleg altfel. Știi? Uite-te, sunt unii care nu se uită la pragul de jos și ajung să se dea cu capul de pragul de sus. Era o vorbă în sensul ăsta. Bun, mă bucur pentru părintele Moise că în sfârșit s-a făcut lumină. Dumnezeu să-i ajute să treacă peste toată crucea pe care a avut-o. Sperăm și alte momente de bucurie în privința asta. Știu la ce vă gândiți toți, să lăsăm cuvintele negreite să fie înțelese, ca să zic așa. Dar, dincolo de asta, să fim mai pașnici și mai calmi și mai cu luarea minte când e vorba de justiție. Da, poate că unii vor să facă dosare. Poate că, nu știu, da, când ești procuror, te gândești că ai ceva putere în mână și ai puterea să-i faci unuia un dosar. Până la urmă, Dumnezeu va judeca, știi? Și lui Hristos i-a făcut dosar, dacă e să mă gândesc așa. Noi nu umblăm cu răzbunarea prin cetate. Dumnezeu să ierte pe cei ce nu și-au făcut bine datoria. Adică eu mă gândesc așa, băi, când trimiți un dosar în judecată, te uiți și tu, ai probe, n-ai probe. Dincolo de asta e o chestie profesională. O fiecare dosar pe care îl ai achitat, probabil că un procuror îi se scade ceva acolo la CV. Nu știu, habar n-am sistem intern, dar zic și eu, dacă ai dosare de-astea achitate, chiar așa poți să faci dosare oricui că ce dacă s-a achitate? Trebuie să răspunzi profesional, zic cumva, adică să fie o treabă serioasă. Eu nu zic DNA-ul să nu prindă corupții. Doamne ferește, să-i prindă, nicio problemă, că e vorba de pagubă. Dar asta mi-aș dori, să fie paguba serioasă, nu așa închipuiri. După aia să zică instanța, păi nu, nu e adevărat. Am pretenția că dacă noi cetățenii plătim niște instituții să ne facă bine, foarte bine, le plătim, nicio problemă. Îmi doresc instituții care să ne facă bine, dar să ne facă bine. Înțelegeți? Să ne facă bine. Mai departe în emisiune, ce se mai fură? Am avut de bobotează, domnule, mare eveniment, s-a furat crucea. De bobotează. Mă rog, s-a furat. A fost acolo o altercație între doi tineri în mare, un băiat și o fată, că unul zice că a ajuns primul la cruce, fata zice că a ajuns ea prima. Fiecare are versiunea lui. Ce a fost urât în povestea asta a fost că s-au cam împuns acolo în apă. De fapt, el a fost cel violent. Eu pe linia asta am mers când am scris că ce se mai fură, iată, să fură crucea de bobotează. Un tânăr i-a luat crucea în apă unei tinere, a ieșit la mal cu ea și a zis că e a lui. Mă rog, tânărul și acum susține, a scris și pe pagina mea de Facebook, că nu, că el a ajuns primul la cruce. A ajuns, n-a ajuns, domnule, până la urmă e irelevant. Dar așa, de dragul corectitudinii, am făcut și eu un filmuleț din imaginile oferite de colegii din presă,
de la TVR, în care se vede clar cum fata ajunge prima la cruce. Dar dincolo de asta, că băi, nici nu contează cine a ajuns primul. Contează atitudinea. Să te iei la harță în apă, să te cerți după aia pe mal, că unul a pus pe altul, că altul a pus pe unul. Să ne stiți la bobotează, domnule, la o sărbătoare creștinească, ce facem? Ne căutăm dreptatea în biserică cu pumnul, cu îmbrâncitura, cu violența verbală. Chiar nu mai înțelegem ce este o sărbătoare. Gestul ăla de a recupera crucea din apă e un gest de, dacă vreți, de sportivitate duhovnicească. Adică a te arunca după cruce înfruntând niște primejdii, apa rece, reprezintă curajul de a-ți duce crucea în viață. Dar asta nu înseamnă că trebuie musai să iei crucea aia, să o duci acasă. Că n-ai ce face cu ea dacă o iei așa. Adică cu violență. Chiar n-ai ce face cu ea. Crucea nu așa se duce. Asta e înțelegere greșită chiar și din istorie. Cruciații au înțeles că cu sabia, ci cu o cruce întoarsă invers, cu sabia să curățim locurile sfinte și l-au curățit prin jaf. Păi, ce facem? Ne întoarcem la cruciade? Facem cruciade de aghiazmă? De bobotează? Nu se poate așa ceva. Dar doar pentru corectitudinea istorică a problemei, am făcut un și eu un filmuleț, ca să vedem cu toții despre ce a fost vorba, nu de alta. Că nu stabiliți cu aici, mi-a scris băiatul, mi-a scris prietenul lui, domnule, măi, stați puțin, fraților, eu nu sunt polițist aici. Bine, nici n-ar fi trebuit să punem problema cine-i primul, înțelegi? Ar trebui să punem problema de ce am ajuns la o îmbrânceală în apă, la niște violențe verbale, și am înțeles că și fizice, niște îmbrânceli, pe uscat. Pentru ce? Pentru ce? Ce ați avut de câștigat? Ce ați avut de împărțit? Despre asta e vorba. Nu că crucea ca obiect. Da, în fine, hai să vedem filmul și după aia comentăm. Ia să dăm noi drumul, îmi place cum zic ăștia, în presă, la casetă. Nu mai e casetă, dar mă rog, sună așa atractiv. Uite, în altul aruncă crucea în apă, cei doi se... Așa, fata o ridică, fata e negru și... Da, de ce văd eu așa? De ce imaginea nu vrea să fie mai bine? Uite, da, fata ridică crucea, băiatul pune mâna pe ea, eu o împinge în apă și vedem cu încetinitorul toată treaba ca să fie toată lumea lămurită. Uite, crucea e pe apă, ei doi în noată, vedeți aici? Mâna lui n-ajunge la cruce și ajunge prima mâna ei, care are un zvârg mai tare și reușește să pună mâna pe cruce. Așa s-a văzut de pe mal. Da? Nu e nicio problemă. Dar până la urmă nici nu conta cine a ajuns primul la aia. Contează gestul de după. Și anume că după ce fata ridică crucea din apă, el încă a încercat să ia crucea din apă. Vezi, dreapta băiatului era încă pe cruce. Amândoi s-au luptat pe ea acolo. Asta nu e de înțeles. Adică de ce să eu iei până la urmă? Adică ea mea, baia mea, crucea aia tuturor. Până la urmă, știi? Da, după care, mă rog, ea a ridicat-o, el n-a reușit că i-o fi alunecat de mână, să zicem că i-a alunecat de mână, asta e gestul. A scos mâna din apă, frate, și pune mâna pe mâna ei și cu violență, pac, să o ia și alta nu. Asta nu înțeleg. Cine a ajuns primul la cruce chiar nu mai contează. Dar de ce ne împungem în apă? Am ajuns să ne batem pentru cruce la propriu? Așa ceva nu se face. Oricât ai fi de creștin, oricât ai fi de... Bine, într-un final, ridică și el crucea. Asta e de neînțeles. În fine, nici nu mai are rost să mai discutăm. Nu așa se face. Asta e singura concluzie. Nu așa se face. Ca să fie amândoi împăcați, la arhiepiscopie, în altul a decis, dă și fetii crucea, susține fata că a prins-o prima și că băiatul i-a zmus să o dăm și fetii, rămâne și crucea la băiat, că doar nu se mâncă acum cu poliția să îi iau crucea. Cineva mi-a zis, păi domnule, îl aveți în poze, identificați-l. Hai domnule, facem polis serios. Deci ce am, chiar nu putem să depășim momentul. Dar impactul duhovnicesc e mare, am ajuns să ne batem pe cruce, să ne certăm pe cruce. Păi ce fel de creștini mai suntem noi? Asta e toată povestea în... zăpăceala asta cu furatul crucii de bobotează. Altă poveste tot așa dilematică e știrea care a apărut ieri. Ia să vedeți. A apărut o știre că primarul din Lumina a invitat
preoții de acolo să-i sfințească mașina de gunoi, domnule. A cumpărat primăria o mașină de gunoi nouă și a venit părintele, a binecuvântat autovehicolul, există rugăciunea în molitev felnic pentru binecuvântarea unui vehicul și a început discuția, domnule. Băi, stai așa, ce facem? Sfințim mașina de gunoi? Urmă adică să sfințim mașina de gunoi. Mașina de gunoi duce gunoi. Păi da, da, poate n-ați înțeles că asta zic, uneori confuzia e mare sau discernământul. Noi nu sfințim gunoiul. Să ne înțelegem, nu s-a sfințit gunoiul, s-a sfințit autovehiculul care ne face un bine, ne scapă de gunoi. Glumeam ieri cu colegii din presă că mi-au scris, domne, ia uite ce s-a întâmplat. Și da, zic, uite, trebuie să înțelegem așa, să te ferească Dumnezeu, da, să te ferească Dumnezeu și sfânta tehnologie, ca să zic așa, să te ferească Dumnezeu să ți se strice mașina de gunoi vreo două săptămâni, așa. Dar numai vreo două săptămâni, să nu-ți ia gunoiul din poartă, că în Lumina e localitate cu multe case. Adică nu vorbim de bloc unde ai dat gunoiul pe ghenă și gata, te-ai spălat la tine în casă, e curat, dar ai gunoiul la bloc cât casa, știi? Merge și la bloc discuția asta, dar mai de impact e la casă. Să te ferească Dumnezeu să te lase mașina de gunoi vreo două săptămâni cu gunoi în curte. Și să fie și vară. Da, vară de-aia toridă. Să se încingă gunoiul ăla bine și să... Știți, dumneavoastră, cum face gunoiul când se încinge? Miroase, că pe ger nu prea. Și atunci să vezi tu ce bună e mașina de gunoi. Deci, hai să ne înțelegem, nu s-a sfințit gunoiul. Că înțeleg unii că spurcăm aghiazma. Deci, băi, biserica nu se spurcă. Biserica curăță păcatele. Biserica nu se spurcă cu păcatele noastre când intrăm noi în ea. Intrăm în biserică ca într-o baie. Biserica ne curățește. În plus, trebuie să înțelegem bine teologic, și de asta am adus subiectul ca să discutăm, să ne lămurim o dată pentru totdeauna. Ce este sfințirea unei mașini? Pe sfințirea unei mașini nu e un act de magie în care arunci tu cu niște aghiazmă pe mașină și ea se îmbracă așa într-un fel de armură protectoare divină și, domne, nu se mai întâmplă nimic rău. N-ați înțeles. Sfințirea ca act de cult prevăzut în liturgica bisericii înseamnă punerea unui obiect, unei persoane, că și persoanele se sfințesc, la hirotonie nu se sfințește preotul. Punerea unui obiect sau a unei persoane în slujba binelui divin. În slujba practic, sfințirea este actul prin care se consacră faptul că un obiect sau o persoană își va atinge scopul divin cu care a fost înzestrat. Orice lucru creat are un scop bun. Zice că Dumnezeu l-a făcut pe toate bune. Că unele ajung să facă rău, asta e discuția despre demonologie. Dar orice lucru a fost creat să fie bun. În cazul de față, mașina asta este un autovehicul care face un bine în obște. Noi nu sfințim, domnule, gunoiul ca, eu știu, rest material spurcător. Ai în capul ăsta a fost mult rău, domnule, cum să aruncăm cu sfințenie pe spurcăciune. Da, gunoi e gunoi, dar noi nu sfințim gunoiul, n-ați înțeles? Noi sfințim unealta cu care se face un bine. Un autovehicul. Dacă citiți cu atenție rugăciunea de sfințire a unui vehicul din molitfelnic, ea și spune pentru ce se face această sfințire. Ca să se împlinească lucru cel bun. Și nu e bun lucru să te scape mașina de gunoi? De gunoi? Hai să nu exagerăm cu... Există, din păcate, chiar în rândul crincioșilor și această cădere de-a dreapta, exagerări teologice care sunt de fapt căderi. Există căderi de-a stânga, da, prin negație, dar există și căderi de-a dreapta, când binele e mult prea bine și devine dușmanul binelui. Ce aveți cu mașina de gunoi? E foarte bine că s-a inventat. Vreți să cărați voi gunoiul până la groapa de gunoi? Nicio problemă, ia. Haideți, duceți-vă singur gunoiul. Dar pentru asta o să vă rugați la Dumnezeu să vă dea sănătate, să aveți puterea să-L duceți. Vedeți? Că tot la Dumnezeu ajungeți. De asta zic. Am conchis într-o notă mai umoristică, așa, dar oarecum sănătoasă. Băi, să te ferească Dumnezeu să se strice mașina de gunoi. Asta trebuie să înțelegeți.
Noi n-am sfințit mașina de gunoi că îi dăm noi o armură, ci o punem în slujba binelui. Sfințirea este un act de consacrare. Așa cum preotul se sfințește și el se consacră slujirii lui Dumnezeu în comunitate, așa și autovehiculul, când ți-l sfințești, este ideea asta greșită, total greșită din punctul meu de vedere, că la chem preotul cu busuiocul, îți dă așa o putere magică, de aici nebunia aia cu ne punem busuioc sub pernă, și tot felul de alte superstiții, că mă gândeam eu la una, dar nu mai vreau să o zic pe post. Deci, neînțelegerea corectă teologică a unui lucru ajunge la superstiție. Noi nu sfințim mașinile așa ca un act magic, să vină o putere, să... Nu! Noi consacrăm prin sfințire obiectul respectiv pentru a face un lucru bun, bine plăcut lui Dumnezeu. Păi nu-i bine plăcut lui Dumnezeu să faci curat? Eu cred că da. Deci ce aveți cu sfințirea mea? A mai venit unul, asta mi-a rămas pe minte, a venit unul și a zis să sfințim și haznaua. Nu, haznaua nu sfințim, că acolo se depune gunoiul. Și n-avem de ce. Păi de ce? Că faci un lucru bun. Păi faci un lucru bun, dar nu depășitează ce trebuie. Mașina îl duce. E vorba de un autovehicul. Când biserica a rânduit o asemenea rugăciune, a avut un scop pedagogic. Dacă vrem să înțelegem bine. Dacă nu, sigur, rămâne la nivelul ăsta, așa te prinzi repede cine e supersticios în biserică, că el vine și se opune actelor profunde de cult. E un act de cult, până la urmă, sfințirea. Este o consacrare. Nu este o îmbrăcare într-o putere magică. Mai glumeam cu cineva ieri. Păi da, părinte, și am sfințit mașina și la două zile am făcut accident. Da, poate nu era sfințită cealaltă, ce să zic. Păi, nu-i vorba aici de a te îmbrăca într-o putere magică. E vorba de a înțelege ceea ce trebuie înțeles, și anume că noi, prin sfințire, consacrăm un obiect unei bune slujiri. Și cu asta gata. Îl punem în slujba binelui, a lui Dumnezeu, a cetății, a comunității, a ce vreți dumneavoastră. Asta este sfințirea în sine, nu îmbrăcarea într-o putere magică. Și încheiem ediția de astăzi cu... un subiect care mie îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult pentru că ne dezvăluie gradul de confuzie din societate. Ca și la partidele politice au început să apară microbiști care țin ba cu Rusia, ba cu America, ba cu China, știi? Sunt destui oameni pe planetă care nu-și dau seama de un adevăr esențial. Și anume că planeta asta are niște mari tătuci, ca să zicem așa, niște popoare foarte puternice, care se numesc ele Statele Unite, Rusia și China. Și sunt blocuri de putere. Geopolitică se cheamă treaba asta. Geostrategie. Da? Și puterile astea între ele, ce vor ele? Vor să pună mâna pe cât mai multe resurse. Din când în când ele mai și negociază, ca în știrea de față în care, ia uite, rușii, ăstea, americanii negociază cu rușii, ce, vânzarea gazelor din Marea Neagră. Da? Americanii negociază cu rușii și polonezii vânzarea participației de la perimetrul Neptun Deep din Marea Neagră. Foarte interesant că nu negociază cu românii. Asta n-a văzut-o nimeni. Sunt gazele noastre și alții negociază pe gazele noastre. Le vor să vândă 50%. Mă rog, din considerente nici nu ne interesează. De afaceri, bineînțeles. Dar eu nu mai pot cu microbiști ăștia de pe margine, care comentează și sparg semințe și spun ei cum e mai bine și cum... Frate, înțelegeți odată despre ce e vorba. În globalism avem trei mari puteri, trei mari blocuri economice. Ăstea se luptă între ele, negociază mai știu eu ce. Restul suntem pioni, înțelegi? Să vii tu să spui, vai că rușii rău cu ei, ba e rău cu americanii, ba e rău cu chinezii. Nu e rău cu niciunii, nu e bine cu niciunii. Ăștia își văd de treaba lor și noi rămânem cu spartul de semințe și cu comentatul. Da? Ei fac niște bani pe niște resurse, ni le vând nouă și noi ne apucăm și spunem așa, ca niște mega experți, frate, e mai bine cu americanii, dar e mai bine cu rușii. E foarte subiectivă treaba. Cert este ceea ce se vede. Că oricât ar fi ei de răi unii cu alții, când buzunarul o cere, se negociază, domne. Se negociază. Și nu uitați că după aia gazele astea ni le vând nouă. Știi? Noi nu mai putem să extragem
propriile noastre gaze de aici, din pământul nostru, din Marea Neagră, din platforma noastră continentală, ele vând alții, că așa e în democrație. Deci asta nu înțeleg mulți. Confuzia e mare, dar în fine. Acum, problema e că ea, confuzia, are acces la internet și bate câmpii cu succes pe internet, crezând că face mare lucru. E pierdere de vreme să comentezi și să spargi semințe la un meci de fotbal. La fel și când e vorba de economia asta planetară. Chiar e pierdere de vreme. Dacă vreți cu adevărat să fiți cu cineva, vă place să fiți microbiști, fiți cu Hristos. E cea mai bună alegere, după mine. Adică Hristos n-a dezamăgit niciodată. Aștia cu americanii și cu rușii, da, când e vorba de how-how, se ceartă unii cu alții, când e vorba de diplomație, au dialog diplomatic, iar când e vorba de buzunar, negociază fără nicio problemă. Eu am mai zis unora care spune, știi că e discuția acum asta, ești filorus, ești filoamerican, dom'le, Mercedes, celebra firmă Mercedes de autoturisme, are fabrică de autoturisme, dom'le, în Rusia. De ce ori avea aia fabrică în Rusia, dacă Rusia e de rău? Nu înțelegeți că e vorba numai de economie planetară? Că se fabrică ideile astea, zrăi rușii. Rușii zrăi, americanii zrăi, rușii zbuni, americanii zbuni. Nu zrăi nici bun, sunt oameni, toți suntem oameni. Dar interesele economice cer niște jocuri. Așa că atunci când mai vorbiți de Rusia sau de America, gândiți-vă că și rușii și chinezii au firme în Statele Unite și Statele Unite și Europa are firme în Rusia. Și cu asta gata, s-a terminat problema. Negocierea și interesul este reciproc. Deci, pentru ce vă certați? Care-i miza? Ca și crucea de bobotează. Care a fost miza? Să iei tu crucea acasă? Păi aia conta. Înseamnă că n-ai înțeles nimic din sărbătoare. Din păcate. Atât din emisiunea de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția care ne-ați urmărit. Cu ajutorul Dumnezeu și al tehnologiei ne reauzim în edițiile viitoare ale emisiunii de Presat Presa. Să aveți o zi binecuvântată, toate cele bune, Doamne ajută, și un an 2020 binecuvântat.